Hei, bună, sunt Alexe și el este Bobby. Eu acum aștept pe Evelin. Adică am un canal de YouTube, dar nu mai prea postez. Va începe să posteze la vară. Da? Și noi astăzi vom face un challenge drăguț. Au! Un challenge mega drăguț. Noi ne vom pune apa în gură. Nu fac acum reclamă la Bucovina. Era să zic dorm. Așa. Și cu acea... Și noi, după ce ne punem apa în gură, va trebui să ne uităm la la niște clipuri amuzante. Și cea care scuipă prima apă din gură a pierdut. Și vom face acest lucru de câteva runde. Îmi pare rău că v-am pus așa, dar m-am mușcat. Iată ce mi-a făcut la mână. Gata, mi-a ajuns. Gata, ieși. M-a enervat. Nu mai vorbesc cu el. Zici că e lup ăsta, zici că e vârcolac. Numai carne știi să mănânce. Hai că revin imediat după ce ajunge Evelin și... Da, ne vedem. Scuzați-mă încă de a venit, dar știu că nu este normal să pui un videoclip înaintea Paștelui. Dacă vă întrebați de ce nu o să prea mai postez, că e săptămâna Paștelui și după Paște voi fi cam ocupată. Dar vedem dacă pot posta. Vreau să fac și încă un challenge. Vreau să fac... Vreau să fac mai multe challenge-uri. Și hai pun pauză în caz dacă va veni Evelin. Mă zis, hai că mergem acum pe Evelin, că e cât este în scară. Și să încercăm să o ajutăm cum putem. Că eu am într-un telefon, într-alta am tabletă și nu prea pot. Și m-am lovit la picior. Da, hai că mergem acum să vedem ce face Evelina. Să vedem dacă este scada până aici și nu cred că se vede, dar e prea mult soare. E soare frumosă. Acum mergem și noi la umbră. Evi! Nu este în scară, deci... Hai că o vom strica de la balcon. Deci este o frumoasă. Sunt cam ciudată. Este doar ultima etaj acolo. Design-ele. Evi! Acum trebuie să vină. Imediat voi reveni. Imediat după cum vine. Bun, Evi a ajuns. Hai că ne punem pe filmat. Deci, da. O să încercăm să nu mai vină el în cadru, dar... Vă vreau o bredeabă, că am venit cu hoverboard-ul în mână. Da. Dă-te. Dar... Nu puteți spune să rămână la clipuri. De râs. O gură. Dai puțin să mă liniștească. Vine cu hoverboard-ul mă la 2 etaje. Da, și noi două avem hoverboard la fel. Bine, chiar la fel. I-am altfel de roți și am E puțin mai înalt. E puțin mai înalt. Exact. S-a închis ce mai bate. Da, așa, pune așa pe ecran. Nu știu, cam. Noi vom lua fiecare multă apă în gură și vom încerca să nu Dacă o beau, din greșeală. Să iau un pup. Adică nu spune Alexia. și mai apă. Care-i mă codul ăsta la tine? Te rog, arată-mi. Și am încercat asta! Deja de la mine să încerc.
Ieși. Și așa? Nu prea, eu nu pot. Cum poți tu? Păi, e așa... Bun, da, apa, că eu n-am băgat. Bă, vină! Hai că duc la centrală. Bobby!
corect. Nu e corect, ai schipat. Ba da, ai schipat, dă-i primul. Nu mai pot să râs aici. Hai, da, bă, că mai trebuie să luăm. Ok, gata, stop. Nu s-a Oh terminat. my god! Alte ce? Hai că luăm altul. Hai mă, dar prea mult. Eu le-am văzut pe toate. Hai că luăm. Eu le-am văzut pe toate. Nu. Hai să luăm altul. Hai să vedem. Nu, asta a fost video. Hai, gata. Eu mai vreau unul. Puțin. Cu plimbare pe hoverboard. Ce mai ești Da. vorbit ca proastele. Da, și atât a fost pe video. Ne vedem mai târziu. Bye!